Bună seara și bine v-am găsit la știri. Începem cu un calup de știri mai distractive. Un taifun devastează coastele Constanței. Taifun Gheorghe, de 45 de ani, a spart coastele Constanței Marin de 22 de ani. O fi știut el de ce. O nouă lovitură de stat în Pakistan. E vorba de generalul Saraf al-Majani, al-Coloni, al-Pacini, al-Bandi, al-Capone, al-Tititudini, al-Beituri, al care, de așa nemai având pe cine să răstoarne, vrea să se răstoarne pe el și se amenință cu un pistol de 2 ore, dar nici nu capitulează. Bravo, moșule, te împuști și câștigi. Datorită creșterii prețurilor la carburanți, pe români îi așteaptă o iarnă grea. Cum se vor descurca locatarii? Iată o întrebare la care primăriile, pentru a răspunde, au cerut un răgaz de gândire de 6 luni. Avem invitat în studio în această seară pe primarul sectorului 13 al capitalei, domnul Tremurel Dârdâiră. Bună seara! Bună seara, domnule primar! Bună seara! Pentru ca populația să nu sufere de frig, ce măsuri ați luat? În primul rând vă mulțumesc că m-ați invitat, că e cald aici, e mișto așa. Aveți aeroterme, nu? Vă deranjează dacă chem și familia? Păi de ce? Vreau să răspund la întrebări prin martie-aprilie încolo. Nu, deocamdată vom avea un schimb așa de replici, de întrebări pentru dumneavoastră. Ce măsuri ați luat pentru populație? Măsuri aici, la umeri, lățime și lungime, să le facem paltoane? Vor avea locatarii căldură în apartamente? Da, nu excludem posibilitatea unor incendii. Centralele termice vor funcționa? Bineînțeles, fiecare vilă are centrala ei. Bun, și cei de la bloc, cum se încălzesc? Să meargă cu plăgușorul pe la ăia cu vile și să recite vreo 30-40 de strofe, dar rar, ca să dureze mult și să acumuleze căldură în ei așa. Dar caloriferele vor da căldură? Da, numai cele de brad și de fag. Cele de font ard mai greu. Ce măsuri ați luat ca populația să nu stea în frig? Ca să nu stea în frig, carnaval pe stradă, spectacole în piețe, să atragem lumea afară, să nu stea în frig. Înțeleg. Sunteți pregătit pentru o iarnă grea cu zăpadă multă care se țină din decembrie până în martie? Da, nu cred că o să am probleme cu zăpadă dacă plec în Australia cu familia. Nu, și la locatarii din sectorul dumneavoastră, nu v-ați gândit? Ba da, le trimit vederi. Dacă străzile sunt înzăpezite, aveți pluguri? Am vreo 4, iau pe primul. Aho, copii și stați puțin, nu plugușoare, da. Pluguri care să ia zăpada. Asta în caz că ninge. Păi normal. Că eu m-am gândit și la cealaltă variantă, că s-ar putea să nu ningă. Bine ar fi. Și atunci mi-am luat decapotabilă, că am vândut plugurile. Bun, și în caz că totuși va ninge? Dacă ninge, apăs pe buton, să acoperă, mișto. Bun, multe familii au copii mici. Multe au. Ce or să se facă? Păi dacă învață bine doctori, ingineri, depinde de fiecare. Dar dumneavoastră nu vă gândiți la copii? Nu, că sunt însurat de-abia de 2 luni și mă gândesc poate peste un an, 2 încolo. Nu, ziceam așa, uite, dacă veți ține populația în frig toată iarna, la primăvară când vor fi alegerile, credeți că vă vor mai vota primar? Păi, la frigul care o să fie, crezi că o să mai trăiască mulți până atunci. Eu mă bucur să am un alegător, ăla, să mă voteze. Domnule primar, noi nu vă mulțumim pentru ceea ce a spus, la revedere, să nu ne întâlnim cu bine. Hai, pa, ceau.